primul video pe iarnă, băi. Da. Unfreeze. Interesant. Ceva mai ciudat aici, de ce e cu tot scaunul și grămat pe jos? Mamă, e greu rău de tot aici în pana mea. What you gonna do, come for you. Ai tanturi? M-a găsit. Unde erai? Eram un ghiveci, blocat într-un alt ghiveci. Spana. Ok, opa, opa. Dă-l pe ăsta. Mamă, pana mea. Nu știu. Tocmai a trecut pe lângă tine. Unde? E sub picioarele tale. Să mă și pe ea de telecomandă. Nu găsesc. Băi, nu, da. N-ai cum să iei în pana mea. Let the games begin. Ah! Căcat! Frate, ai luat conul ăsta și l-ai aruncat înăuntru și te-ai ascuns tu acolo. Ascunde-te! Ascunde-te! Arsclava! Perfect spot, motherfucker. Da? Da, nu? Deja am văzut toate locurile bune de pe harta asta, așa că nu ai nicio șansă. E, nu, cum să n-am eu șansă. Da. Am mai tauntul ăsta lung. Morții, măi, au văzut. Tu ești unitatea? Unde n-a dispărut unitatea? Dar era un și o floare în pana mea, parcă că mă apropiasem și a fugit în pana mea. Unul l-am încardit. Nu intram acolo, bă, ieși, bă. Ești pe aici, nu? Da, ce ăsta e altul. Se apropie. Nu și-a dat seama, și-a dat seama. Morții măsii și-a dat seama. Bă, ești nebun, dă-te în pula. Cum să dai așa fail, mă? Da, unde ești, mă? Cât mai avem? Un minut? Ah, ce să fac într-un minut?
Da, dă bă, un tant. Am dat până acum. Bagă tanturi! Hai. Vreau muzică! Așa. Degeaba. Hai să facem un selfie în oglindă. Fac așa, facem așa, stai acolo și sau aici. A, stai așa.